Bună, dragilor, și bine ați venit pe canalul meu. Eu sunt Victoria și astăzi vă invit la un nou tutorial. Mulți dintre voi mi-ați scris când este tutorial la cardigan. În sfârșit este gata, este spălat, este călcat, da, la propriu l-am călcat pe dosul lucrului și este gata de prezentat. Deci, dacă sunteți interesați de acest model, vă sugerez să vă înarmați cu puțină răbdare și să trecem la treabă. Deci, cu ce am început eu? Mi-am cumpărat fier, am cumpărat 550 de grame ca să am și rezervă, da? Mi-a intrat în jur de 460-70. Deci 10 gheme sunt deja începute. Ultimul ghem care l-am luat de rezervă este intact. Grosimea firului. Grosimea firului are 125 de metri în 50 de grame și conține cașmir, viscoză și poliamidă. Datorită firului cu viscoză, da? Modelul arată astfel după spălare. Iar la final, când era deja uscat, l-am întors pe dos lucrului și i-am mai dat și cu fierul de călcat cu aburi. Nu am stricat fierul deloc, pentru că viscoza se poate călca, la fel și cașmirul. Deci toate firele care conțin fier natural se poate călca, dar mai întâi faceți o probă. Și acum haideți să vă spun, deci în acest tutorial nu vă voi explica pas cu pas cum montăm noi ochiul, pentru că cele care vor lucra cardiganul nu sunt începătoare, de aceea am omis acești pași și vom trece direct la treabă și vă voi explica pe câte ochiuri am montat și câte repetări de model, câte repetări de model în înălțime, câte butoniere pentru câți nasturi am făcut eu, la fel la mânică, câte repetări de model avem la mânică, cât de lungă am lucrat mânica și vreau să vă spun că modelul este SM. Da, pentru model SM. Pentru un model mai mare veți monta mai multe ochiuri, adică între romb și torsade veți avea câte 4-5 ochiuri, nu 3 ochiuri cum am eu. La fel, dacă aveți fierul mai gros, veți monta numărul de ochiuri care l-am montat și eu și veți avea veți obține deja o mărime mai mare, da. Haideți să trecem să vedem câți centimetri avem noi, da, la acest cardigan, ce dimensiuni avem, da? Deci, neîntins, stă lejer. Deci, avem 49 centimetri, da? În înălțime până la sub braț am 32 cm. Deci eu în timpul lucrului am mai măsurat. Dar știți foarte bine, după spălare se mai lasă, se mai întinde, se mai ia și în lățime se mai lasă lățimea mânicii. Haideți să vedem. Lățimea mânicii am 17 și jumătate. 17, da, și jumătate. Lungimea mânicii până la sub braț. Aici. Da? Deci am 43 cm. Când m-am oprit eu, pare mi se că aveam în 40. Deci după spălare firul ăsta mi s-a lăsat și am obținut chiar dimensiunile dorite. Deci de pe umăr, da, de pe umăr până jos am 58 cm. Da? Linia raglanului, hai să vedem noi cât este linia raglanului până la sub braț. 27 cm, deci nu punem și modelul torsad de sub braț. Dacă am pune și modelul torsad, avem 29 cm, da? Linia raglanului. Așa, ce să mai măsurăm noi? Între nasturi. Cât centimetri avem noi între nasturi? Deși eu am spus și în tutorial că am 9 cm, da? O repetare de model, deja v-am spus, am 12 cm aproximativ. Da? Aici avem torsada. Ia uitați.
Așa. Manșeta am 4,5 și la fel ar trebui să am și jos, da? Am la fel 4,5. Deci bentița e 2 cm și cu măsurătorile cam le-am terminat. Deci v-am spus firul, am început elastic cu 3,5, după care am schimbat andrelele cu 3,75. Puteți lucrați și cu 4. Asta, bineînțeles, vă uitați la firul cu care lucrați și aveți recomandări. Aici am recomandări la 4 până la 5,5. 4 era pentru modelul ăsta cu torsade și cu romburi prea mari, dar cu 3,75, da, se putea și cu un 4, dar 5,5 cred că mergea pentru un șal sau ceva de genul. La fel, ghindile le lucrați așa cum credeți și cum vă place și cum este mai ușor. Eu am lucrat și v-am arătat și în tutorial. Tutorialul modelului este separat, deja postat pe pagina mea de YouTube și pe pagina mea de Facebook. La fel, schema. Schema am desenat-o și v-am explicat că schema este lucrat atunci când am desenat, atunci când lucram mânicile, lucram circular, de aceea v-am arătat aici primul rând, a doilea rând cum se lucrează. Deci dacă lucrați rândurile întors ca să vedeți pe dos lucrul, cum lucrați, cum adăugați ochiurile și cum se lucrează ochiurile pe dos, atunci mergeți în zigzag, așa, 1, 2, 1, 2. Deci rândurile cu model sunt rândurile impare, iar în rândurile pe dos sunt rândurile pari și acolo avem câteva excepții unde se lucrează și pe dos lucrului puțin mai special. Dar v-am explicat asta în tutorial, urmăriți tutorialul, faceți-vă o mostră, alegeți-vă fierul și abia aștept să văd și cardiganele voastre. Da, haideți să luăm andrelele și să trecem la treabă. Așa. Am montat ochiurile cu metoda clasică și am lucrat 20 de rânduri cu elastic. De fapt este semi-elastic pentru că pe fața lucrului, ia uitați, vă arată ochiurile mai mari, da? Iar pe dos lucrului arată ochiurile destul de mărunte. Andrelele le-am luat 3,5, după care voi schimba cu un număr mai mare. S-ar putea să fie cu 4 sau 3,75, văd acuși. Deci, elasticul am lucrat 20 de rânduri și am lucrat o butonieră cheutoare. Se lucrează foarte simplu, vă arăt imediat cum lucrăm. Și semi-elasticul se lucrează foarte simplu. Pe fața lucrului, ochiurile pe față se iau nelucrate, iar pe ochiurile pe dos se lucrează pe dos, da? Ochiul se ia nelucrat cu firul în spatele lucrului, da? Și ochiul pe dos se lucrează. Acum, dacă v-am spus că vom lucra această butonieră, am lucrat 3 ochiuri, iar al 4-lea și cu al 5-lea, da? Întorc frumos și le iau la un loc, ca ochii pe față să acopere ochii pe dos, da? Și luăm jeteu. Și iarăși lucrăm mai departe elasticul așa cum ne-l dorim. Și uite așa, butonierele noastre sunt puțin ascunse, da? Mascate. Acum, eu nu mai fac butonieră aici, pentru că va trebui mai târziu să mai fac o butonieră. Dar vreau să vă spun acum cum împărțim noi ochiurile. Eu am făcut puțin calcule. Am făcut mai întâi moastre și am făcut și cu firul cu care lucrez eu. O repetare de model cu o torsadă și un romb. Da? De la torsadă până la a doua torsadă am 12 cm. Și am calculat așa. Deci o repetare de model am 28 de ochiuri și în 28 de ochiuri am 12 cm.
Acum 12 cm mulțit la 8 repetări de model, că atât va avea cardiganul nostru, egal cu 96 de centimetri. Plus 2 cm încă o torsadă pentru simetrie, pentru că începem aici la elastic cu torsadă, da, în față. Vom începe cu o torsadă, iarăși torsadă model și la final vom avea model și pentru simetrie vom mai adăuga o torsadă. Iarăși încă 2 cm pentru o altă torsadă. În total eu voi avea 98 cm plus bentiță. Bentiță eu după ce am lucrat eu o mostră, m-am hotărât câte ochiuri să fie la bentiță. Bentița va fi de 8 ochiuri. Da? 2, 4, 6, 8 ochiuri. Bentița voastră poate fi mai lată sau mai îngustă. Rămâne să hotărâți voi. Deci nu uitați să adăugați și ochiul pentru bentiță. Eu mai târziu am adăugat aici în calcule. Deci aici v-am spus în centimetri, acum în ochiuri. 28 de ochiuri mulțit la 8 egal cu 224 plus cele 6 ochiuri a torsadei, da? Va fi 230 de ochiuri plus iarăși bentița, care va fi 16 ochiuri. În total voi avea nevoie pentru cardiganul meu să-l lucrez din 246 de ochiuri. Acum știm foarte bine că torsadele strâng, da? Modelul strânge și atunci m-am hotărât ca elasticul să-l lucrez pe ochiuri mai puține, ca atunci când încep torsadele să nu strângă lucru și elasticul meu să rămână mai larg. De aceea, la fiecare torsadă am scăzut câte un ochi și voi monta din nou torsade, am spus 8 repetări de model cu plus o torsadă pentru simetrie, vom avea 9 torsade și am scăzut 9 ochiuri și a rămas ca să montăm noi pentru elastic 237 de ochiuri, da? Am montat 237 de ochiuri, am lucrat elasticul și acum urmează să împărțim ochiurile. Deci câte 8 ochiuri pentru bentiță, punem marcator. Acum, momentan, nu avem 28 de ochiuri, ci avem 27 de ochiuri. Pentru fiecare repetare de model, iarăși numărăm 27 de ochiuri, punem marcator, iarăși 27, punem marcator. Iar la primul rând, când începem noi să lucrăm modelul, adăugăm câte un ochi la fiecare repetare de model, astfel încât vom ajunge la cele 28 de ochiuri, da? Deci pentru fiecare torsadă vom adăuga câte un ochi. De aceea, acum împărțim ochiurile frumos cu marcatoare. La final vom avea iarăși aici 2, 4, 5 ochiuri pentru torsadă, pentru că avem un ochi care vom mulți să obținem cele 6 ochiuri. Iarăși marcator și ultimele ochiuri, 8 ochiuri pentru bentiță. Da? După care vom începe să lucrăm modelul așa cum v-am arătat în tutorial și urmați pașii descriși mai sus. Deci, dacă veți urma tutorialul pentru model separat, veți înțelege că în timpul lucrului noi vom mai adăuga câte un ochi pentru frunză, da, în interiorul rombului, după care la final vom scădea. Așa. Și vom lucra în înălțime cât de lung ne dorim noi să fie cardigan. Eu când ajung la înălțimea dorită, atunci revin cu alte explicații. Așa. După cum v-am promis, revin cu alte detalii. Eu am lucrat cardiganul la înălțimea dorită. M-am oprit la 3 repetări de model și am în jur 30 cm lucrați, tot cu elastic. Am lucrat 4 butonieri. Asta este ultima, da? 2, 3 și 4. Distanța între butonieri este în jur de 30 de rânduri, parcă. Și am ochiuri mari, pentru că semi-elasticul se lucrează odată la 2 rânduri.
da? Avem 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15, da? 30 de rânduri. În centimetri sunt cam 9 cm între butonieri, da? Dacă vă doriți ca cardiganul să fie puțin mai lunguț, mai lucrați o repetare de model, dar veți calcula centimetri între butonieri, pentru că o butonieră, da, distanța dintre butonieri nu este la o repetare de model, ci mai mult, da? Deoarece noi am început butoniera chiar de aici din elastic, nu atunci când am început prima repetare de model. Dacă vă doriți și credeți că puteți lucra prima butonieră chiar de unde începe prima repetare de model și vi se pare că nu este prea lungă, prea mare această margine, atunci puteți începe butoniera exact când începe prima repetare de model și atunci vă puteți orienta câte butoniere veți putea lucra. Așa. Acum lăsăm deoparte corpul cardiganului și va trebui să vedem cum lucrăm mânicile. Cum montăm ochiuri și câte ochiuri montăm. Având deja elasticul lucrat, pur și simplu am pus mâna, da? Pun mâna și văd cât cuprinde, cât elastic cuprinde mâna mea. Am 50 de ochiuri, da? Eu am calculat deja 50 de ochiuri, iar pentru o mânică voi lucra 3 repetări de model, deci voi avea una pe mijloc și 2 pe părți. Pentru 3 repetări de model noi avem nevoie de 84 de ochiuri, deci vom începe elasticul cu 50 de ochiuri, vom lucra 20 de rânduri, iar apoi la primul rând vom înmulți numărul necesar de ochiuri, adică cele 34 de ochiuri. Eu deja mânica am lucrat-o, în înălțime am lucrat 4 repetări de model, nu ca la cardigan, da? Mânica este lucrată la lungimea necesară și haideți să măsurăm, să vedem înainte de spălare cât are mânica mea. Are aproape 40 cm, da? Așa, eu m-am oprit cu mânica aici și tada, am lucrat-o și pe a doua mânică. Firul deja l-am tăiat, l-am rupt. Acum va trebui să unim mânicile de corpul cardiganului și să lucrăm de-a întregul, da? Și cum unim noi aceste laturi. Hai să vedem. Deci, punem mânica în dreapta, cele 6 ochiuri ale torsadei și la mânică, da? Și cele 6 ochiuri ale torsadei de la mijloc de aici, unde sunt partea din față și partea din spate. Le vom lua fie pe un fir, fie ajutător, fie pe o agravă, da? Și le vom lăsa nelucrate. Iar restul ochiurilor vom lucra de jur împrejur și vom lucra modelul așa cum vine. Vom lucra torsadă, vom lucra ghindă, iar sucitură la rumb și așa mai departe. Deci, aceste 6 ochiuri, da, eu mă ghidez după firul cu care am început. Aceste 6 ochiuri le iau pe o agrafă, pur și simplu, ori cu un ac pe un fir ajutător, eu oricum cred că le voi muta pe un fir ajutător, pentru că este mult mai ușor să le lucrez decât să am agrafele astea în lucru. Așa. Aceste ochiuri sunt în așteptare, da? Și vor rămâne. Haideți că vom începe cu această parte. Vor rămâne în așteptare, nelucrate.
noi începem cu modelul, după cum v-am spus, când ajung aici la sub braț, la a treia torsadă, atunci revenim cu alte explicații. Așa, am lucrat două torsade, două romburi, am lucrat și ghindele și acum a treia torsadă o iau cu ajutorul unui ac pe un fir ajutător, pentru că chiar nu-mi place cum stau agrafele astea în lucru, deranjează. Așa, pur și simplu legăm firul și lăsăm aceste 6 ochiuri nelucrate. Acum vom continua să lucrăm ochiurile de pe mânică, da? Pe mânică, la mânică iarăși am scos agrafa și am pus ochiurile pe un fir ajutător, iar acum vom lucra în continuare ochiurile mânicii. Deci eu schimb, pun aici o Andreea. Uite așa. Acum voi continua să lucrez ochiurile de pe mânică și voi continua cu spatele cardiganului. Apoi, când ajung la a treia torsadă din partea din față, această torsadă va fi luată la fel pe un fir ajutător cu ajutorul unui ac și lăsată, iar a doua mânică va fi trecută și ea pe firul de pe andreile principale, da? Și vom lucra, vom avea deja cardiganul și mânicile în lucru. Da? Apoi ne vom întoarce cu un rând pe dos, vom lucra ochiurile așa cum vin, iar la următorul rând pe față, când vom începe scăderile, voi reveni cu alte detalii. Așa, am lucrat rândul pe față, am lucrat rândul pe dos fără model, acum va trebui să lucrăm raglan de jos în sus până rămânem partea din față fără ochiuri. Mai întâi de toate ne stabilim câte ochiuri ar trebui să aibă linia raglanului. Linia raglanului poate să fie dintr-un ochi, două sau mai multe. Eu vă recomand să aveți vreo 4, da, 3-4. Dacă aveți 3 ochiuri, atunci luați un ochi din partea din față, un ochi a mânicii și un ochi puteți să ridicați. Dar dacă luați 4 ochiuri, atunci 2 ochiuri din partea din față, 2 ochiuri de la mânică, da? Și linia raglanului eu voi lucra cu ochiuri pe față și voi efectua scăderi doar doar pe fața lucrului, da? Pe dosul lucrului se vor lucra fără scăderi și astfel vom scădea câte 10 ochiuri la fiecare rând pe față, adică un ochi, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, da? Vom începe scăderea din torsada din partea din față, din partea stângă, apoi înaintea marcatorului, după linia raglanului, după a doilea marcator, iarăși scădem și tot așa vom scădea câte 10 ochiuri la fiecare rând pe față. Eu voi lucra cu scăderile și atunci când partea din față voi rămâne fără ochiuri, atunci revin cu alte detalii și vedem cum lucrăm mai departe. Ia uitați-vă unde am ajuns eu. Deci, partea din față, după cum v-am spus, ori rămân cu ochiuri, cu 2, eu am rămas cu 2 ochiuri, în rândul anterior pe față am avut 4 ochiuri, deci am luat 2 și 2, acum am 2 ochiuri pe dos. Nu pot să le iau doar pe astea 2 odată, pentru că rămân iarăși cu un ochi pe dos, de aceea voi lua ochi pe față cu un ochi pe dos la un loc și din linia raglanului un ochi pe față cu un ochi pe dos la un loc. Și haideți să vedem cum lucrăm noi. Bine să o lucrez în continuare așa cum am lucrat până acum. Ochiurile pe față iau nelucrate. Ochiurile pe dos se lucrează, iarăși ochi pe față nelucrat. Ochi pe dos. Iar acum, pentru că
Ochii pe față ar trebui să-l iau odată la un loc cu ochiul pe dos. Pur și simplu dau ochiul de față să fie deasupra, da? Iarăși întoarcem celelalte ochiuri și luăm două ochiuri la un loc spre dreapta, astfel încât ochiul pe față să fie deasupra și uite așa am rămas noi fără ochiuri partea din față. Acum lucrez până în capăt, urmând să fac scăderile așa cum vin. În față voi face iarăși la fel, ochi pe față și cu ochi pe dos, ochi pe față, ochi pe dos, da? Voi rămâne fără ochiuri, pe dos în față, da? Și voi lucra rândul pe dos, după care ne vom întoarce și vom lucra doar bentița de jur împrejur. Deci eu mă voi opri până la jumătate și apoi reiau din partea dreaptă bentița și o lucrez până la mijloc unde vom coase. Ce am mai făcut eu între timp, am cusut la un subbraț, la o mânică, da? Am cusut la subbraț cu cusătura invizibilă, dar cealaltă mânică o vom coase împreună. Acum lucrăm rândul pe față până în capăt, rândul pe dos și după care revenim și lucrăm împreună bentița. Gata, am lucrat și rândul pe dos, m-am întors pe față și acum ar trebui să lucrez doar bentița până ajung la spate. La spate, m-am uitat eu unde am modelul. Eu am rămas cu două frunze, două romburi, da? Și torsada pe mijloc. Deci, iau un marcator, am marcat ochiul de mijloc, da? Și acum voi veni cu această bentiță, scăzând ochiuri, până ajung aici la marcator, după care voi lua ochiurile din partea dreaptă și la fel voi proceda. Cum lucrez eu bentița? Având în vedere că ochiurile pe față se lucrează doar pe dosul lucrului, încep cu ochi de margine luat nelucrat, ochi pe față, iarăși nelucrat, lucrăm ochi pe dos, ochi pe față nelucrat, ochi pe dos, ochi pe față nelucrat, ochi pe dos și ochi pe față nelucrat. De acum încolo va trebui să scădem aceste ochiuri. Cum procedez eu? Prima dată și primul rând care îl voi lucra cu scăderi, voi lua două ochiuri la un loc. Și acum stau și mă gândesc cum să lucrez aceste ochiuri. Să lucrez pe față sau pe dos. Sincer, nici nu știu cum. Dar voi încerca să văd cum îmi ies. Hai să vedem pe dos, pentru că ultimul ochi la noi este pe față. Da? Întoarcem lucrul pe dos. Și cum v-am spus, lucrăm doar bentiță. Primul ochi se ia nelucrat. Apoi lucrăm ochi pe dos, pe față, pe dos, pe față, pe dos și pe față. Așa. Iar suntem cu rândul pe față. Primul ochi se ia nelucrat, ochi pe față, ochi pe dos, iarăși pe față nelucrat, ochi pe dos și tot așa, toată bentița. Și acum, ochiul rezultat din scădere se ia la un loc cu următoarele două ochiuri, da? În total vom lua 3 ochiuri la un loc pe dos. Străniți ochiul bine ca să nu iasă prea lăbrățat și întoarcem rândul pe dos. Iarăși lucrăm primul ochi se ia nelucrat, acel rezultat din scădere și lucrăm bentița. Dacă, mă repet, dacă aveți elastic simplu, atunci lucrați un ochi pe față, un ochi pe dos și pe față și pe dos lucrului. Doar scăderile faceți exact cum le fac eu. Și aș mai lucrăm un rând, după care veți continua singuri. Primul ochi se ia nelucrat, ochi pe față nelucrat, ochi pe dos. Ochi pe față nelucrat și iarăși ochiul rezultat din scădere cu următoarele două ochiuri se iau la un loc și le voi lua la un loc pe dos. Da, este o alegere foarte bună ca să lucrăm ochiul pe dos, pentru că ultimul ochi este pe față.
la bentiță, se așează foarte bine. Dar tot timpul eu fac probe, da? Încerc și așa să văd cum îmi ies. Nu este o regulă anume că să lucrați exact cum vă spun eu, da? Deci eu vă spun cum îmi place mie și lucrez, ia uitați. Și așa lucrăm până vom ajunge la marcator. Așa, eu am ajuns la mijlocul spatelui. Am ajuns la acea torsadă, i-am scos marcatorul. Acum, ultima scădere, nu mai am de 2 ochiuri. Stați așa, nu mai am de 3 ochiuri, ci am de 2 ochiuri pentru că nu am suficiente ochiuri. Și iau 2 ochiuri la un loc. Acum ce voiam să vă spun eu. Ia uitați-vă cât de frumos ne-a ieșit nouă bentița. Iar dacă vi se pare că în timpul lucrului bentița este prea strânsă, da? Nu știu cum lucrați voi ochiurile, dar dacă vi se pare că bentița este prea strânsă, strânge lucrul grămadă, atunci puteți lua de 2 sau de 3 ori câte 2 ochiuri la un loc, nu 3. Ca de obicei, eu am luat de 2 ori câte 2 ochiuri și văd că arată foarte bine. Acum am ajuns la jumătate, tăiem firul, îl las cam vreo 15-20 cm pentru că va trebui să scoasem cu el, da? Așa. Ochiurile astea le iau pe o agrafă sau pe un ac cu fier, cu altă culoare. Așa. Am trecut ochiurile bentiții, doar ochiurile bentiții. Ochiul rezultat din scădere. L-am luat înapoi pe Andreea și îl las aici, da? Acum tragem Andreaua și ne mutăm cu lucru pe partea dreaptă, da? Având în vedere că noi ne-am pornit cu lucru pe partea de față, da? Acum va trebui să continuăm tot pe față, da? Doar că vom lucra doar bentița. Așa că iau ochiurile bentiții pe Andreea, o stângă limut și va trebui să lucrăm rândul pe față. Așa. Și având în vedere că noi scăderile vom efectua deja pe partea de pe dos, punem firul, adăugăm firul, nu-i fac nod, nu-l leg nicăieri, după care la final îl voi ascunde și pur și simplu lucrez bentița cu ochi pe față nelucrat, ochi pe dos, ochi pe față nelucrat, ochi pe dos. Și ochi de margine. Ne întoarcem pe dos. Și acum vom efectua scăderile pe dosul lucrului. Lucrăm bentița așa cum este. Ochi pe față, ochi pe dos. Așa. Ultimul ochi este pe față. Iar următoarele 2 ochiuri, cum am spus prima dată și acolo am efectuat o scădere doar de 2 ochiuri, da? Vom lucra 2 ochiuri la un loc pe față, ca pe fața lucrului să iasă acele scăderi pe dos. Iar și întoarcem lucrul pe față, primul ochi se ia nelucrat, ochiul rezultat din scăderi. Și lucrăm bine așa cum ați lucrat-o până acum. Întoarcem pe dos și următoarea scădere și de acum încolo vom lucra scăderile de 3 ochiuri. Și v-am spus, dacă vedeți cumva că vă strânge prea tare lucru, atunci lucrați 2 scăderi sau 3 doar cu 2 ochiuri. Pardon, iarăși luam pe dos. Așa. Suntem pe dos lucrul, deci efectuăm o scădere de 3 ochiuri pe față. Strângem ochiul bine și ne întoarcem pe fața lucrului. Iar primul ochi rezultat din scădere se ia nelucrat și lucrăm bentița așa cum vine. Și de acum încolo vom lucra până vom rămâne fără ochiuri, partea din spate, și vom rămâne doar cu ochiurile bentiții, după care vom trece la cusut. Așa. Am încheiat toate ochiurile și am ajuns la mijloc. Am luat și celelalte ochiuri pe o Andreea,
Iar aici, ultimul ochi, rezultat din scădere, este pe dos și va trebui să scăpăm de el. Pur și simplu, îndrept ochii pe față. Da? Și va trebui să-l trecem deasupra. Uite cam asta. Și acum va trebui să le coasem cu sătura invizibilă. Ochi cu ochi. Și mai întâi vom coase ochiul pe față, apoi vom trece și la cel pe dos. De aceea am nevoie de o agrafă. Și ochiul pe dos le voi lua pe o agrafă, iar ochiurile pe față le voi lăsa pe Andreea. Ochiurile pe dos le voi lăsa în așteptare. Eu am mai făcut cusătura asta, de asta prefer să o fac, este mai migaloasă, dar așa. Și ultimul ochi. Avem 4 și 4. Ochiurile pe dos le vom lăsa în spate și procedăm la fel și cu cealaltă Andreea. Așa. Mi-au rămas ochiurile pe față pe Andreea. Le pun așa orizontal și voi începe scos din ochiuri. Prima dată, firul care e scurt, care l-am tăiat, l-am luat cu un nac și introduc din interior spre exterior în primul ochi, din întreaua îndepărtată dinspre mine și a doua oară din interior spre exterior spre mine, da? Acum, a doua oară, introduc în același ochi, doar nu introduc din interior, din exterior în interior și iau următorul ochi din interior spre exterior, în zigzag. Haideți că am scăpat și Andreea. Uite așa. Din interior spre exterior a doilea ochi. Și de acum încolo vom coase câte două ochi, da? Acum introduc a doua oară în același ochi, din exterior în interior și acum în zigzag, din interior spre exterior, în următorul ochi. Ne întoarcem, iarăși, din exterior în interior, în ochi și din interior spre exterior. Și la fel procedăm. Uite așa. Așa. Acum întoarcem lucru și culegem ochiurile de pe Andreea, de pe agraf pe Andreea. Așa. Acum nu uităm că în ultimele două ochiuri noi am înțepat acul numai o dată. Luăm iarăși a doua oară, înțepăm în ultimul ochi și luăm pe primul ochi pe Andreea. La fel procedăm și cu celălalt ochi și înțepăm a doua oară în ochiul de pe Andreea. Din interior spre exterior. Și acum iarăși. Din exterior în interior, în zigzag, luăm următorul ochi, da? Iarăși, dinspre noi și apoi introducem un ochi spre noi. Iarăși, ochii de pe Andreea, cu următorul ochi. În fiecare ochi, noi înțepăm de două ori. Așa. Și
În ultimele ochiuri noi am înțepat doar câteodată. Acum înțepăm o dată. Luăm un ochi de aici pe margine. Și la fel introducem a doua oară în ochi și îl înțepăm tot în margine. Uite așa. Ochiurile le vom spăla. După spălare se va aranja, ia uitați, marginea nici nu se cunoaște unde am făcut noi cusătura. Vom strânge firele foarte bine. Le vom aranja, vedem unde ascundem noi capătul. De obicei eu o ascund pe margine. Da? Ascunzând firul prin ochiurile din margine. Uite așa. Pot să merg încă o dată înapoi cu ele. Am foarte multe capete de ascuns pentru că totuși am avut 10 gheme. Da? Și apoi iau acest fir și îl duc în partea dreaptă. Uite, cam așa. Aici. Uite așa. Ia uitați. Nici nu se cunoaște unde a fost cusută. Da? Acum va trebui să trecem la cusătura de sub braț. La sub braț avem la fel ochiurile torsadelor. Le vom lua pe fiecare latură pe o Andreea. Da? Aici pe o Andreea și latura cealaltă pe altă Andreea. Așa. Ochiurile torsadelor sunt pe Andreele. Și acum va trebui să scoatem la fel ochi cu ochi până ajungem să scoatem și aici să nu obținem gaură. Haideți să vedem cum prima dată, cum facem noi. Introducem prima dată acul din interior spre exterior odată în primul ochi. Iar acum pe lateral, ca să nu obținem o gaură, da? Luăm pur și simplu un ochi. Uite așa. Iau un ochi și introduc acul în următorul ochi pe celălalt Andreea. Strâng bine. Și acum a doua oară în primul ochi și apoi între al doilea ochi din interior spre exterior. Și acum iarăși exterior, interior. Următorul exterior, interior, în zigzag. Iarăși din exterior, următorul din interior. Și ajungem în capăt. Gata. Ultimele două ochiuri sunt luate doar o dată înțepate, da? Acum ne uităm, strângem și firul cu care am terminat noi aici. Îl strângem. Și acum introducem acul a doua oară în ochi. Luăm ochiul lateral, îl strângem, introducem prin interior în celălalt ochi, da? Vreau să vă introduc așa ca să vedeți și voi. Uite așa. Asta este ultimul. Așa, l-am cuprins și acum următorul ochi, pur și simplu, și introducem pe dosul lucrului acu. Dar vreau cumva ca să iagați așa un fir. Uite. Uite cât de frumos ne ieșit nou aici la sub braț, fără găuri, fără nimic. Introducem pe dos și pe dosul lucrului.
aducem firul la un ochi pe față, da? Luăm doar o latură a unui ochi. Și uite așa. Acum pot să mă întorc înapoi pe același ochi, dar asta rămâne să o fac mai târziu. Și uite așa am cusut noi. Las sub braț și am de ascuns, v-am spus, o groază de fire. Și să-mi cos năsturile și să-l pun la spălat. Uitați-vă. Eu le las lungi. După ce le ascund, tot le las. Abia după spălare le tai. Da? Ia uitați-vă cât de bine aici nou cusătură. Și după spălare, mâine cred că îl vedem postat pe internet. Deci cam atât a fost pentru astăzi. Eu vă mulțumesc că mă urmăriți. Nu uitați să dați un like dacă v-a plăcut. Mi-ar fi de folos dacă ați distribuit și acest tutorial. Iar până la următorul meu tutorial vă urez mult spor și v-am pupat!